în fața dumneavoastră pe candidatul de Colegiul 1, Camera Deputaților, domnul deputat Ciprian Nicolae Nica. Să rămâinile, bună seara! Am emoții din mai multe motive. Le-am dat jos 4 guverne cu Gelu, cu Petru. Dar aici, în sală, mă aflu în fața celor care au construit acest cinematograf. Și mă refer aici, în primul rând la dumneavoastră, mă refer la domnul primar Bacinski, la domnul inginer Băcăreanu. Mă aflu în fața celor care au purtat frontul la Cotul Donului și îl avem pe veteranul nostru, pe Neion Lungu, cel cu care și tatăl meu, Dumnezeu să-l ierte, a făcut frontul și era să-și piardă viața acolo. Mă aflu aici și îl văd în sală și îl salut pe Neionel Ion. De asemenea, pe Nea Miron, cel care acum 35 de ani ne învăța pe mine, recrut fiind, să fac poduri la Golești. Dar toate acestea care s-au făcut în anii trecuți, cineva, și acel cineva este Băsescu, nu a ținut cont și a bătut joc de pensiile dumneavoastră. Va tăia pensiile și pe noi, opoziția, ne-a ignorat în Parlament. Și știți foarte bine cu ce voturi a trecut acea lege. Dar după ce că va lua pensiile, va mai mărit și TVA-ul și ni l-a mărit și nouă. Le-a luat pensiile și celor care au lucrat în învățământ. Și salut profesorii din sală pe care știu și i-am cunoscut atunci când erau activi. Dar activi sunteți și acum. Și o să vă spun de ce sunteți activi. Și de ce avem nevoie de dumneavoastră. Aici în sală va face forța cei care ați construit toate blocurile după Unirii și tot orașul. Și nimeni din cei de acolo n-au ținut cont. Au votat o lege și munca lui Gelu și a mea a fost în zadar pentru că și-au angajat răspunderea ca acolo unde sunt 10 copii români să se mute, să nu li se dea un post de învățător, de educator sau de profesor. În schimb, unde erau maghiari, 2 copii maghiari, le trebuia un profesor, un educator și un învățător. Iar noi, în țara noastră, eram desconsiderați. Vă aduceți aminte că a vrut să facă 8 județe, iar al 8-lea județ era din 3 județe actuale. Ce era acela? Ținutul Secuiesc. Iar noi am luptat acolo. Și dacă ei nu au reușit datorită dumneavoastră, că ați ieșit în stradă. Și așa am reușit să le dăm jos și al 4-lea guvern și să instalăm guvernul Ponta. Cel care a reușit să vă dea 50% din salarii, care a reușit să vă redea pensiile așa cum ei au luat, PND au oprit, noi încercăm, le-am dat înapoi și vom încerca să le indexăm. Și asta este o promisiune fermă, dar noi avem nevoie de dumneavoastră. Și am venit aici să vă rugăm, toți și eu, ca pe data de 9 decembrie, să-i convingeți pe frați, cumnați, nepoți, rude, vecini, să veniți la vot. Pentru că numai votul dumneavoastră, acolo este puterea, ne poate ajuta pe noi să punem un guvern al dumneavoastră, cel care respectă statul social, un guvern care respectă rezerviștii din armată, un guvern care respectă și redeschide spitalele care au fost închise, că așa a avut un ministru maghiar, un guvern care să țină cont că România trebuie să fie puternică. Pe 9 decembrie, mie, lui Ciprian Nica, lui Decebal Bacinski, lui Gelu, Petru și lui Marian Oprișan, dați-ne votul ca să avem un guvern al dumneavoastră pentru dumneavoastră. Așa să ne ajute Dumnezeu.